Salutare și bine ați revenit la Rezumatul de noapte. În acest episod discutăm despre cel puțin un eveniment istoric. Mergem prima oară la ceea ce fac rușii în Ucraina și astăzi au reușit să ucidă 5 civili, să rănească 27 de alți oameni în Dnipru. Pe 14 aprilie 5 oameni au fost omorâți și cel puțin 27 au fost răniți, spun autoritățile locale. În jur de ora 11:30 dimineața, forțele aeriene ucrainene au avertizat faptul că o rachetă rusească se îndreaptă înspre Dnipru. Guvernatorul regiunii Dnepropetrovsk, Oleksandr Hanza, a spus că cel puțin 21 de oameni au fost spitalizați, incluzând 10 care au condiții, sunt într-o situație severă. O oră mai târziu a anunțat că un om de 40 de ani a murit, ridicând numărul de civili morți la 5. Asta fac rușii în contraofensiva de primăvară, despre care încă nu știm foarte multe, pentru că nu au avansat foarte mult pe front, însemnând militar, însă lovesc constant în obiective civile și inclusiv omoară civili, după cum ați văzut. Și dacă vorbeam despre obiective civile, vedeți aici cum lovesc un baraj din regiunea Harkiv, vedeți? Nu dau drumul la sunet, dar da. Care ar putea, evident, aceste lovituri cu bombe ghidate ar putea, evident, duce, așa cum spune și pagina Vișera 24, ar putea duce la un dezastru umanitar, cum s-a întâmplat în Harkiv, în regiunea Herson, când în 2023 au lovit barajul Nova Kahovka și au ucis undeva la 400 de civili, au inundat foarte multe localități și cu ajutorul românilor am reușit să ajutăm comunitatea din Herson și să reparăm principala stație de apă și canal în 2023. Dacă vă aduceți aminte, undeva la aproape 100.000 de euro au investit românii, au ajutat românii pentru ca undeva la 130.000 de ucrainieni să aibă apă și canalizare. Asta fac rușii. Mă bucur că există oameni cum sunteți și voi, care au ajutat să îi ajutăm pe ucrainienii civili, care sunt total nevinovați, să treacă peste aceste situații pe cât se poate. Însă ucrainienii se răzbună ei, nu e niciun fel de problemă și avem aici că o informație cum că în noaptea trecută ucrainienii au lovit radare și sisteme de apărare antiaeriană din Crimea și din Belgorod, ținta fiind să slăbească sistemul de apărare, rețeaua de apărare antiaeriană a rușilor. V-am spus și în episoadele trecute despre faptul că asta este unul dintre obiectivele ucrainienilor, să distrugă cât mai multe sisteme de apărare antiaeriană a rușilor și cât mai multe radare, pentru că ele lucrează una cu celelalte, adică lansatoarele de rachete cu radarele care depistează dronele ucrainene care atacă Rusia. Cu cât continuă această campanie mai mult și cu cât ucrainienii au mai multe astfel de echipamente la dispoziție, însemnând drone de atac și rachete de croazieră, să lovească aceste ținte, fie că este vorba în Crimea, fie că este vorba în teritoriile ocupate ale Ucrainei sau în teritoriul rusesc, cu atât există posibilitatea ca ei să le lovească infrastructura militară și infrastructura care hrănește mașinăria de război a rușilor și astfel să-i forțeze mai repede, să-i forțeze mai tare și să-i aducă pe ruși la negocieri. Mi-este tare greu să cred că doar din aceste lovituri vor reuși, însă vor pune îndeajuns de multă presiune încât rușii să nu se mai simtă confortabil, pentru că plecăm de la faptul că rușii erau foarte confortabili, adică și societatea rusească, dar în același timp mai ales liderii ruși, și ușor încep să se simtă din ce în ce mai inconfortabil cu această situație, cu acest război, și această presiune poate avea efecte inclusiv în faptul că Rusia poate să greșească pe viitor și pe front. Vedem aici că pe 11 aprilie în acest an, acum 3 zile, ucrainenii au lovit o fabrică, este implicată în dezvoltarea avionului Sukhoi 57, care este avion de generația 5 a rușilor, singurul avion de generația 5 a rușilor, care de fapt el nu există, că n-a fost folosit niciodată în luptă, însă el este această fabrică este folosită pentru a
produce echipamente care intră în lanțul de producție a avioanelor Suhoi de vânătoare și a bombardierelor Suhoi, care sunt folosite pentru a lovi țintele din Ucraina. Prin urmare, avem aici o imagine cu una dintre hangarele care nu sunt evident goale și vedeți aici găurile produse de loviturile ucrainiene. Aceasta este o țintă bine atinsă. Și mai departe avem imagini cu loviturile ucrainienilor din ultimele săptămâni. De fapt, asta e din 13, văd că, da, din ultimele săptămâni împotriva rețelei de apărare antiaeriene din Crimea. Și Clement Molin, despre care v-am povestit, spune că ajungem la aproximativ 500 de lovituri geolocalizate, din care mai mult de 200 sunt depozite ale rușilor din Crimea și explică el aici că depozitele astea sunt semnificative și sunt importante chiar dacă ele intră așa pe sub radarul știrilor, pentru că sunt centre de comandă, sunt depozite de muniții, sunt zone de reparare a vehiculelor, baze militare și așa mai departe. Deci ele sunt importante în tot efortul de război al rușilor, mai ales pe sectorul de sud, care este hrănit constant logistic și militar prin Crimea. Deci de asta este important. Și acum să mergem la acest eveniment istoric despre care vă spuneam. A spus Volodymyr Zelensky ieri că pentru prima oară în istorie roboții au capturat o poziție inamică. Evident, este vorba de o poziție rusească ieri cu ocazia faptului că a avut o comunicare legată de ziua lucrătorilor în industria de apărare din Ucraina, a prezentat multe dintre noile armamente, echipamente militare, rachete, drone și drone terestre și în această declarație, în această comunicare a și declarat faptul că pentru prima oară în istoria lumii, putem să spunem, roboți controlați prin radio de către soldați ucrainieni au cucerit o poziție rusească. Robotul care a fost folosit este acesta, Dev Drone TW12.7, care el a mai fost folosit și în alte misiuni de menținere a unor poziții ucrainiene, de asalt a pozițiilor rusești. Acesta este în imagine, așa arată acest roboțel. Repet, este controlat printr-un controller. Din câte am înțeles, controllerul care este folosit pentru acest robot este un controller de PlayStation 5. Și aici l-am rugat eu pe ChatGPT să-mi facă un infografic pentru 2026 cu misiuni ale acestor roboți care au fost cu succes și au fost raportate în spațiul public. Deci pe 27 ianuarie 2026 a fost raportat în spațiul public că au capturat un robot din ăsta a capturat 3 prizonieri, 3 soldați ruși. Pe 24 martie au neutralizat o poziție rusă, însemnând că au asaltat un adăpost rusesc, după care s-a întors înapoi în poziția de apărare de unde plecase și este vorba de același TW12.7. Au respins un asalt rusesc, este vorba de un alt model TW7.62 produs tot de DevDroid și pe 13 aprilie, bine, aici este data pe care o spune în care a ajuns public informația. Președintele Zelensky spune că roboții, folosind exclusiv roboți, a fost cucerită o poziție rusească și cea mai interesantă știre este că timp de 45 de zile o poziție ucrainiană în zona Liman a fost menținută doar cu roboți DevDroid TW12.7 și peste 20.000, aici informațiile sunt multiple depinzând de surse, peste 20.000 sau peste 24.500 de misiuni au fost îndeplinite de roboți în Ucraina în primele 3 luni de zile din 2026. Deci, doamnelor și domnilor, ne pregătim pentru un război al roboților. Aceștia ajung să fie folosiți la scară și vă arăt un pic o imagine cu acest robot TW12.6, 12.7, de ce am zis 12.6?
să vedeți cum este folosit el în teste. Este prezentarea, clipul de prezentare chiar oferit de compania DevDroid. Da. Deci pe lângă faptul că ucrainienii sunt pe primul loc în lume în momentul ăsta la dezvoltarea dronelor de atac, de recunoaștere, de logistice, de război, evident dronele de militare, în momentul ăsta sunt primii în lume care folosesc la scară largă roboții terestri. Evident că următorul pas este ca acești roboți să ajungă să aibă inteligență artificială, să devină din ce în ce mai autonomi. Acești roboți sunt folosiți pentru transport cargo, pentru evacuare răniți, pentru evacuare soldați decedați și, evident, pentru menținere de poziții și asalt de poziții. Este extraordinar. Pentru că ucrainienii știm că au o mare problemă cu numărul de soldați din armata lor și evident că în momentul ăsta se folosesc de acești roboți pentru a suplini lipsa de militari. Nu o să fie niciodată îndeajuns să ai roboți în război, va fi nevoie întotdeauna de oameni pentru că oamenii sunt cei care preiau pozițiile și le controlează, însă vedem un nou pas înspre armata viitorului despre care vă spuneam că în Ucraina se dezvoltă în acest moment armata viitorului. Este un lucru absolut extraordinar și de pozitiv pentru noi că suntem la graniță cu Ucraina și am semnat acest acord de parteneriat strategic și că putem să beneficiem și noi de informații și de dezvoltarea armatei noastre. Sper ca decidenții noștri să facă lucrul ăsta, adică să ia în considerare ceea ce se întâmplă în războiul ăla și să dezvolte armata, pentru că este vorba de salvarea unor vieți a soldaților români în cazul în care ar exista un război la granița României sau în România. Că discutăm despre ajutor, despre vecini, Uniunea Europeană spune că va debloca cele 35 de milioane de euro care ar trebui să ajungă în Ungaria dacă Ungaria nu va bloca în continuare cele 90 de miliarde de euro pentru ajutor pentru Kiev. Peter Modior a vorbit ieri în conferința aia de presă de 3 ore, de mai multe ori jurnaliști independenți din Ungaria și din Europa i-au pus de mai multe ori întrebarea ce faceți dacă adică deblocați sau mențineți veto-ul împotriva celor 90 de miliarde ajutor, și el a spus, n-a fost extraordinar de direct, dar a spus că nu are ce să discute despre acest subiect pentru că Ungaria a fost deja de acord cu acest ajutor și că el nu are de ce să mai voteze diferit, nu înțelege de ce se tot aduce în acest subiect, pentru că ar trebui ca fondurile alea să ducă acolo. Acum, ideea este că ori nu știe, ori se face că nu știe Peter Modior, însă trebuie trei documente ale Uniunii Europene trebuie amendate ca acest ajutor să ajungă în Ucraina. Deci, practic, ce s-a întâmplat? În prima etapă, Ungaria a fost de acord, a spus dacă noi nu trebuie să dăm niciun ban și, pe de-o parte, îi înțeleg pe maghiari pentru că au probleme mari cu deficitul, au probleme mari de buget, au probleme mari pentru că 35 de miliarde de euro bani europeni au fost blocați din cauza politicii corupte a lui Victor Orban. Deci înțeleg că nu voiau să ajute financiar, însă au spus că sunt de acord cu ajutorarea de către celelalte țări a Ucrainei. După care, în momentul când în Consiliu s-a discutat amendarea acestor documente, fără de care nu se poate face trimite acest ajutor, Ungaria s-a opus. Deci despre asta este vorba. Vom vedea dacă se va opune sau nu. Eu presupun că Ungaria nu se va mai opune, mai ales că există o presiune foarte mare din partea Uniunii Europene. După cum vedeți că spune și Ursula von der Leyen, dacă vreți banii de la noi, trebuie să permiteți ajutorul pentru Ucraina, și mi se pare absolut normal, pentru că Ucraina practic este frontul nostru de protecție împotriva Rusiei în momentul ăsta. Ei țin frontul din punct de vedere al securității și este țara care dezvoltă o armată de la care noi putem învăța foarte multe și ne putem beneficia și noi din urma acestei dezvoltări a ucrainienilor. Mai departe vom vedea dacă Fico va pune un blocaj împotriva acestor bani. Eu cred că nu. Că tot discutăm despre ajutoare, Spania și Belgia, înainte de chiar de întâlnirea de la Ramstein, au anunțat că vor ajuta cu 2 miliarde de dolari. Vor susține industria de apărare, practic, a Ucrainei. Vom vedea dacă vor mai fi și alții, dar până în momentul ăsta Spania și Belgia au promis 2 miliarde de dolari și astăzi s-a întâlnit Volodymyr Zelensky cu Friedrich Merz,
în Germania, unde au semnat un parteneriat strategic de tipul care l-am semnat și noi cu Ucraina și Ucraina cu Bulgaria. Acum semnează și cu Germania, ceea ce este absolut extraordinar. Deci Germania și Ucraina devin parteneri strategici și discută despre dezvoltarea sistemelor de apărare pe mai multe paliere și aici vedeți că este vorba de 10 înțelegeri. Dacă România a avut 3 documente de pe care le-au semnat, 3 sau 4 documente, cu Germania s-au semnat 10, una dintre ele este Drone Deal-ul, care implică dezvoltarea la comun a dronelor interceptoare, drone de asalt, drone de recunoaștere, drone rachete. Mai departe se speculează că este vorba inclusiv de dezvoltarea de rachete balistice, rachete de croazieră și rachete interceptoare în locul rachetelor Patriot. Tot spune Volodymyr Zelensky, stați așa să blochez ăsta. Tot spune Volodymyr Zelensky de câteva zile că Europa și Ucraina vor lucra împreună pentru dezvoltarea unui nou sistem de apărare al Europei împotriva amenințărilor în principal rusești, dar niciodată nu se știe cum cel mai bun prieten de până ieri îți devine un dușman, astfel că va trebui să ne apărăm în orice eventualitate. Pare să că în primul pas se întâmplă cu Germania, unde cu Friedrich Merz a discutat exact despre dezvoltarea acestor echipamente. Asta se speculează. Mai departe vom vedea unde vom ajunge cu acest subiect. Însă ce e important este că în urma acestor discuții, vedeți aici în dreapta, stați așa să pun pauză. Așa, în dreapta este Boris Pistorius, ministrul de apărare al Germaniei, și Mihailo Fedorov în stânga, ministrul de apărare al Ucrainei, un băiat de 34-35 de ani, este omul care a dezvoltat acea aplicație extraordinară digitală DIA, sub comanda căruia s-a dezvoltat acea aplicație, care a fost implementată în Ucraina și sunt undeva la 19 milioane de oameni care au pe telefonul lor, de la certificatul de naștere până la buletin, pașaport, talonul mașinii, se pot căsători inclusiv prin această aplicație, își deschid companii în maximum 10 minute, îți deschizi companie în Ucraina de pe telefon de acasă, nu trebuie să trimiți absolut nimic. Această aplicație a fost făcută pentru a reduce mica corupție care ajunge să se dezvolte în momentul în care cetățeanul se întâlnește cu funcționarul sau cu polițistul și așa mai departe. Este o aplicație total voluntară în care te înscrii voluntar. Undeva la 19 milioane de cetățeni ucraineni s-au înscris în această aplicație. Ei, acest om este în momentul ăsta ministrul apărării și pune foarte puternic umărul la dezvoltarea unei armate a viitorului bazată pe tehnologie, pe digitalizare, pe automatizare, pe AI. Ucraina are un mare noroc să îl aibă pe omul ăsta și că tot discutam că n-am terminat subiectul. Germania va trimite sute de rachete Patriot, 36 de lansatoare Iris-T. Astea sunt tot sisteme de apărare antiaeriană. Hai să zicem că nu sunt ca Patriot-urile, sunt pentru o rază mai mică de acțiune. 300 de milioane pentru capabilități, 300 de milioane de euro investiți în capabilități de lovitură rază lungă și dezvoltarea comună a 5.000 de drone cu AI. Asta semnează Ucraina cu Germania astăzi. Și că tot discutăm despre ce ajutoare ajung ce lucruri ajung în Ucraina și de ce spun ce ajutoare, este pentru că aici vorbim despre americanii de la Raytheon care au semnat un contract de 3,7 miliarde de dolari pentru a oferi Ucrainei rachete GMT interceptoare pentru sistemele Patriot. Deci discutăm cel mai probabil despre bani care au fost strânși mai de mult și acum s-au transformat într-un contract semnat. Compania Raytheon, care este producătoarea acestor rachete interceptoare, spune că pentru această înțelegere se va construi o instalație în Germania. Deci, peste ani și ani ne vom întoarce. Este o știre interesantă și bună pentru că vorbim despre rachete interceptoare de 3,7 miliarde. Asta înseamnă vreo câteva sute bune, însă dacă discutăm peste ani și ani, până când va fi gata instalația de producție, până în Germania, e un pic problematic. Până atunci o să moară mulți ucrainieni dacă nu vor veni din altă parte aceste rachete interceptoare. Ați văzut că vin din Germania, v-am spus mai devreme. Însă
Să ne întoarcem la armata viitorului. Ucrainienii au dezvoltat un sistem de a trimite în spațiu microsateliți, fără să aibă nevoie de starport. Starport, ați văzut acolo unde se lansează rachetele în spațiu, cum au și germanii, în Norvegia parcă au instalația alături de norvegieni, parcă ESA are acolo, European Space Agency, ați văzut cum are SpaceX, ați văzut imaginile, cum au și rușii la Baikonur în Kazakhstan. Ucrainienii nu au acest spaceport și atunci au trebuit să inoveze și să dezvolte alte tipuri de lansare. Și astfel au făcut un fel de taxi din asta de lansare de microsateliți în spațiu și l-au testat. V-am spus în episodul trecut că este vorba de 2 lansări de la undeva de la o altitudine de 8-9 km înălțime și au ajuns până la un test a ajuns până la 100 de kilometri altitudine și celălalt până la 200 de kilometri altitudine și este vorba, acum am văzut și despre ce este vorba de Space Boy, de Orbit Boy, așa se numește proiectul. Și de fapt este o rachetă într-un avion cargo mare. În interiorul rachetei este și încărcătura fiind sateliții. Această încărcătură poate să aibă în momentul ăsta până la 200 de kilograme și în viitor până la 400 de kilograme. Ca să vă faceți o idee, un satelit Starlink din constelația Starlink are între 250 de kilograme și 1,5 tone. Ăsta mai nou. Ele mai vechi au undeva la 250 de kilograme. Nu luați cifrele astea ca fiind exacte a ceea ce spun, dar cam în zona aia. Deci asta ar însemna că ar putea să lanseze și ei microsateliți din ăștia de telecomunicații sau inclusiv militare, sateliți militari, care în general sunt mai grei. Dar dacă dezvoltă această tehnologie și vor ajunge și la încărcături mai mari, cu siguranță își vor putea dezvolta propria constelație de telecomunicații și asta i-ar ajuta să își reduc independența de sistemele americane, cum ar fi Starlink-ul. De nou vedem că Ucraina se dezvoltă pe absolut toate palierele. Forțele spațiale, forțe terestre, drone navale, drone aeriene, drone terestre, tehnologii noi în ceea ce înseamnă logistică și achiziții în armată, înțelegeri cu statele vecine și mai ales cu statele europene, dar și cu cele din Golf pentru producție comună. Își dezvoltă o rețea de producție în exteriorul Ucrainei tocmai pentru a putea beneficia de siguranța pe care o oferă vecinii, cum ar fi România, Germania, Bulgaria și așa mai departe. Alături de cele 90 de miliarde de euro care vor ajunge în următorii 2 ani de zile, adică anul ăsta și anul viitor în Ucraina, eu spun că până în 2027 Ucraina are mari șanse să împingă mulți suruși din teritoriile ucrainiene, să pună mare presiune pe Rusia și să vedem că, de fapt, Rusia se va gândi din ce în ce mai tare și mai serios la o pace în Ucraina. Ucraina devenind din ce în ce mai puternică și având cărți din ce în ce mai multe. Însă asta, în același timp, dacă nu este coordonată această situație de dezvoltare a Ucrainei pe aceste paliere, dacă nu este coordonată cu o unitate a Europei în care să fie și America, vom putea vedea o destabilizare a Europei și a flancului estic al NATO, având în vedere că Rusia va încerca să testeze articolul 5. Despre asta am spus, chiar promit, o să mă țin de cuvânt, o să fac un episod special despre acest paradox, cum adică Rusia nu este într-atât de puternică încât să distrugă Ucraina, dar este în stare să atace NATO. Da, este un paradox, dar are o explicație cât se poate de logică și simplă și asta într-un episod viitor special despre asta. Haideți să mergem mai departe și să vedem că Israelul a acceptat o navă care conține grâu furat din teritoriile ocupate ale Ucrainei. Stați așa să închid poza să vedeți ce spune Word Translated contul. Israel a acceptat o navă rusească care conținea grâne ucrainene furate. A fost reportat, această informație a fost prezentată de Caterina Iaresco, jurnalist al Sea Crime. Bun, este vorba de bulk carrierul Abinsk cu 43.700 de tone de grâu. Ei, această informație este una destul de problematică dacă este adevărată. Deci, unul la mână, partea morală a Israelului că acceptă grâu furat din Ucraina de către Rusia. 2. Faptul că acceptă transport din Rusia.
3. Faptul că acest bulk carrier, Abinsk, este sancționat de către America, deci încalcă sancțiunile americane. 4. Încalcă din prima sancțiunile americane pentru că grâul furat de ruși din zonele ocupate ale Ucrainei este pus sub sancțiune internațională. Vom vedea dacă se va demonstra sau nu această informație. Eu sper să nu fie adevărat, pentru că ar fi o mare dezamăgire Israelul în această situație. Un lucru bun. Și ne apropiem de final. Dați și voi un share, un subscribe. Chiar e nevoie să ajutați, dacă vreți să ajutați acest canal pentru a deveni un canal de informare, o armă împotriva dezinformării, am nevoie de susținerea voastră. Dați un subscribe, mai ales dacă sunteți interesați de astfel de informații, mă ajutați să continui să fac aceste episoade. O veste bună, nu a fost prelungită ridicarea de sancțiuni împotriva petrolului rusesc. Asta a anunțat secretarul trezoreriei americane Scott Bessent. Deci asta înseamnă că sancțiunile împotriva petrolului rusesc transportat maritim au revenit with full force. Asta este bine. Și mergem și la dezinformarea zilei. Am scris eu astăzi pe Facebook despre lucrul ăsta, pentru că m-am uitat aseară la un documentar al Arte legat de populația din Cincu, care stă lângă baza NATO din Cincu de la noi din România, și am văzut acolo cum niște oameni care erau chiar de treabă spuneau că ajutorul pentru Ucraina îi afectează din punct de vedere economic. Este evident un fals, dar oamenii ăștia sunt de bună credință și ceea ce mă deranjează pe mine foarte, foarte tare este că nimeni nu comunică pe subiectul ăsta și am scris aici o postare, o vedeți la mine pe Facebook, se numește "Comunicați, bă, că ne pierdem mințile". Mă refer la faptul că ne pierdem mințile în acest război informațional al Rusiei împotriva României, unde Rusia nu-și dorește să cucerească teritorii, ci își dorește să cucerească minți. Dacă am fi îndeajuns de sănătoși la cap și vorbim toată ziua despre faptul că suntem în acest război informațional și că vrem să ne apărăm, păi atunci ar trebui autoritățile să ne apere. Și pentru cei care au probleme în familie, că au membri în familie care spun aceeași narațiune a rușilor, cum că din cauza ajutorului pentru Ucraina ei au probleme cu pensiile sau cu salariile, vreau să aduc câteva informații aici. 9,2 miliarde de euro pe an din TVA neîncasat este ceea ce se fură din bugetul României. Adică de 46 de ori mai mult decât ajutorul estimat pentru Ucraina. Vreau să spun un lucru. Ajutorul pentru Ucraina nu este transparent. Nu a fost niciodată dat publicului. Însă, din sursele pe care le am eu, de ambele părți ale graniței, adică și din România, și surse administrative din Ucraina. După cum știți, am surse în Ucraina îndeajuns de sus încât pot să am încredere în ceea ce îmi spun. Ajutorul pentru Ucraina nu depășește 1 miliard de euro în toți acești aproape 4 ani și jumătate de război. 4 ani și 2 luni de zile, imediat ne apropiem la 4 ani și jumătate și nu depășește 1 miliard de euro. Dacă împărțim pe un an de zile, pe fiecare an, cel mai probabil ne apropiem la o sumă medie pe fiecare an de 200 de milioane de euro. Și atunci hai să vedem cât de tare îi afectează pe români aceste 200 de milioane de euro comparativ cu alte lucruri pe care îi afectează pe români. Și dacă discutăm despre neîncasarea TVA-ului, discutăm de 9,2 miliarde de euro pe an, adică de 46 de ori mai mult decât ajutorul pentru Ucraina. Din evaziunea fiscală, 7,8 miliarde de euro pe an, adică de 39 de ori mai mult decât ajutorul estimat pentru Ucraina. Dacă discutăm despre corupție, și aici sunt niște estimări ale economiștilor care adună estimările Comisiei Europene pe zona de corupție, date din Transparency International, Parlamentul European, Parchetul European, Curtea de Conturi, DNA, etc., discutăm de 45 de miliarde de euro pe an pe care le pierde bugetul României din cauza corupției, adică de 225 de ori mai mult decât ajutorul estimat pentru Ucraina. Iar ca să punem așa o cireașă pe tort, Marcel Ciolacu a avut grijă să dărâme economia României prin scoaterea a 17,43 de miliarde de euro din fondurile de rezervă în perioada 2023-2024, adică de 87 de ori mai mult decât ajutorul estimat pentru Ucraina pe an. Despre asta discutăm, oameni buni. Și, din păcate, președintele, premierul României, ministrul apărării sau ministrul finanțelor nu ies să spună public care este ajutorul dat Ucrainei. De ce este importantă transparența asta? Pentru că transparența asta
oferă posibilitatea oamenilor să înțeleagă ce ajutor a fost dat pentru Ucraina. Dacă a fost mare, dacă a fost mic, elimină posibilitatea acestor narațiuni și de o parte de extremă și în partea cealaltă. O parte a extremei spune nu i-am ajutat pe ucrainieni absolut deloc, suntem vai de mama noastră și așa mai departe. Adevărul că 1 miliard de euro este foarte puțin în 4 ani și ceva, comparativ cu alte state, dar nu despre asta discutăm, dar elimină mai ales narațiunile rusești care spun că din cauza acestui ajutor care este de 5 miliarde, de 10 miliarde, de 20 de miliarde, statul român nu crește pensiile și salariile, care este un fals. Dacă nu se transparentizează lucrul ăsta și nu se oferă și nu se creează o campanie în care să se demitizeze această problemă, vom ajunge în 2028 cu mii și mii și mii de minți care sunt pierdute în fața acestei propagande rusești, minți care mai departe vor avea mult mai multă aderență la alte narațiuni rusești și ne vom trezi cu extremiștii la putere în România în 2028. Ne dorim lucrul ăsta? Nu sunt absolut 100% sigur că nici președintele, nici premierul, nici ministrul apărării, nici ministrul finanțelor nu își doresc lucrul ăsta și atunci trebuie să acționeze și să transparentizeze aceste informații și să ne ofere uneltele nouă oamenilor care comunicăm cu cetățenii în fiecare zi și să le spunem oamenilor adevărul și noi, dar mai ales instituțiile. Și mai departe instituțiile se ocupe să aibă o campanie de demitizare a acestui subiect și în același timp de atacare a dezinformării. Bun, haideți că m-am enervat și mi-a și trecut. Mergem mai departe. Tribunalul Internațional, ăsta este din nou un subiect istoric și va fi un moment istoric la Comitetul Ministrilor de la Chișinău în mai 14-15 mai. Deci la noi în Republica Moldova, și spun la noi pentru că sunt frații noștri, în Republica Moldova s-ar putea să supună votului Tribunalul Special pentru crime împotriva Ucrainei. Asta pentru că și Islanda și Polonia au confirmat dorința de a ajunge în această înțelegere care este necesară pentru a lansa acest tribunal. Ne anunță Andrei Șibiga, care este ministrul de externe al Ucrainei și confirmă faptul că peste 17 state au confirmat dorința de a semna acest acord, iar asta este limita minimă pentru a se supune votului. Ceea ce este absolut extraordinar. Bun, într-un an de zile, de momentul în care s-a început discuția în Liov pe 9 mai despre acest tribunal special internațional, un fel de tribunal de la Nuremberg, se ajunge ca acest an să fie supus la vot. Dacă va trece, va fi un moment istoric și pentru Ucraina și pentru lume, dar și pentru Moldova, pentru că acolo va fi fost votat și ratificat. Dacă ați ajuns până aici, ați ajuns la final. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit. Mâine sper să revin cu un nou episod, cu puțin noroc. Dați-mi un like, un share, un subscribe, lăsați un comment, lăsați un feedback acolo despre ceea ce am discutat aici și sper că, în afară de episoadele pe care le fac zilnic în timpul săptămânii sau cât de des pot, să fac și un live pe săptămână undeva sâmbătă și ar fi duminica mișto să fac și un podcast, dar pentru asta am nevoie de ajutorul vostru și susținerea voastră, inclusiv financiară, pe care o puteți oferi prin Super Thanks, Super Chat, să deveniți membri ai canalului. Vă mulțumesc foarte mult, până data viitoare, să ne vedem cu bine!